Taikonaut. Cosmonaut. Cosmonaut până în 1989, astronaut după. Taikonaut 一词来自于海外华语世界，是对传统汉字的新创。太空即茫茫虚空，也就是宇宙。西方媒体被东方文化所吸引，也认可中国当今的航天实力。这些元素都推动着太空人一词的广泛使用。目前该词汇在中国大陆可谓是人尽皆知。 Așa cum cosmonaut era folosit în fostul spațiu sovietic, cosmonaut care vine din grecul cosmos, care înseamnă univers, și sufixul naut, care înseamnă navigator sau marinar. Слово «космонавт» мир узнал, когда Советский Союз отправил на орбиту Юрия Гагарина, но придумал слово польский ученый Ари Штернфельд. В Париже в 1934 году он представил свой труд «Введение в космонавтику», но успеха не имел и уехал в Россию, куда его звал Циолковский. Astronaut, ca și cosmonaut, vine din greaca veche, de la cuvintele astron, care înseamnă astru, și sufixul naut, care înseamnă navigator. El este folosit în Statele Unite, în Europa și în Canada, dar există și un alt cuvânt pentru a desemna pe cei care pleacă în spațiu, și anume spaționaut, un termen inventat și folosit de Franța până la aderarea țării la ESA, Agenția Spațială Europeană, după care a devenit desuet. Космическая гонка, холодная война привели к размежеванию даже в лексике. В 1996 году француженка Клоди Эньоре, астронавт, работала на станции «Мир» с российскими космонавтами. Одна работа, разные слова. 无论起源如何，如今中国官媒的中文报道中，正式用词依旧是宇航员和航天员，但对外报道当中用外语更多的使用的是 Taikonaut 一词来强调中国的航天独立。就像中国对外已经越来越多的使用龙来指代中国春节的龙，而非使用西方术语，这些都是中国争夺国际话语权、对抗西方术语，在国际多领域长期主导性地位的体现。 Dumitru Prunariu, primul și singurul român care a ieșit în spațiu, era în 1981, când a voiajat la bordul stației spațiale sovietice Soyuz 40, un cosmonaut. După căderea comunismului și aderarea României la ESA, el a devenit astronaut. Il existe aussi d'autres termes pour désigner ceux qui vont dans l'espace. Par exemple, en langue sanscrite, Vyomanaut désigne un astronaute indien. Spationaute, taikonaute, cosmonaute, quel que soit le mot, il désigne le même métier. Et pour les futurs visiteurs de l'espace, quels noms vont-ils utiliser ou inventer?